Bună, dragii mei! Am zis că o să intru alături de voi astăzi ca să vă arăt produsele care le folosesc eu pentru remodelare corporală și detoxifiere. Dar am fost într-un Zoom cu echipa noastră, fantastică, dacă urmăriți pagina mea de pe Facebook veți vedea. Și a fost un Zoom extraordinar. Și să începem. Pregătim ceaiul nostru drenant, care este un plai din 10 plante, adică 7 plante scute, 3 fructe și ciuperca ganoderma. Și este un ceai care elimină retenția de apă, centimetri corporali, este un antioxidant și îți reglează glicemia. Totul este natural, te ajută foarte mult. Este foarte benefic pentru sănătatea și organismul nostru. Și mai adaug lângă Realul Complex. Acesta este un supliment de vitamine și minerale și mai conține mesteac în anghinare și păpădie. Acesta este pliculețul, care am tăiat. El, așa este cutia de 30 de pliculețe. Și îl folosim, îl punem lângă ceai împreună. Și ne dă și energia noastră pe toată ziua întreagă. Acum adăugăm apă plată la temperatura camerei și gata ceiuțul nostru care îl bem pe parcursul zilei. Și ajută foarte mult la sănătatea și bunăstarea organismului nostru. Deci eu nu sunt în programul de remodelare, dar eu am probleme foarte mari cu retenția de apă și medicul meu mi-a zis să beau zilnic ceai ca să-mi elimin, pentru că beau apă și nu o elimin. Și acest ceai mă ajută foarte mult